această acțiune făcută de actuala guvernare, ei era așteptată, dacă sincer. Eu vreau să cred în aceea că doamna președintă a fost sinceră în vociferarea că vrea o schimbare a justiției, pentru că eu tot mi-o doream. Tot mi-o doream și nu odată criticam sistemul judecătoresc. Era necesar, asta era așteptat de societate. Dar în ce modalitate? Lor li s-au explicat de către experții străini și de către partenerii noștri de dezvoltare. Pentru a efectua o asemenea modificare, filtru a unui sistem întreg, statal, necesită un consens larg în societate. În caz contrar, asta modificați voi azi, dar mâine vine alt partid și modifică din nou. Dar asta va fi modificat, credeți-mă. Sunt sigur că va fi modificat tot se va pune înapoi. Deci, corespunzător, asta nu poate să aibă loc în fiecare ciclu electoral, modificarea sistemului judecătoresc. Deci asta trebuie să fie o singură dată, o epuizare sau o epurare, mai bine spus, a sistemului judecătoresc de o singură dată, dar la scară largă, cu toate partidele, cât acele parlamentare, cât și acelelalte extraparlamentare. Asta cetățeanul trebuie să aibă încredere în ceea ce se face, pentru că se face pentru dânsul la urmă toată. Inclusiv și aceștia care azi sunt la butoanele administrative în stat. Ei își doresc asemenea judecători ca după asta să-i judece pe dânși? Eu singur că ei nu își doresc. Eu singur că ei nu își doresc asemenea membri a CSM pe care ei i-au pus acum. Ei au pus de atâta că să asigure o guvernare confortabilă, o subjugare totală a sistemului judecătoresc și asta a fost vizibil din start. Din start s-a văzut din primele ședințe publice a acestei comisii pre-vetting, când s-au început cu duble standarde. Acel care are casă de 100 și ceva de metri în raion și vine în oraș și primește la preț preferențial apartament din cadrul sistemului judecătoresc, la cealaltă îi se poate. E tot bine, asta e uman. Bine, domnule Murgeanu. Deci asta a fost vizibil, doamnă, asta a fost vizibil, era un fir așa trasat, foarte clar, cine și cum trebuie să treacă. Unul cu dosare penale trece, altul cu din procuratură, cu dosare disciplinare sancționat trece, altul niciuna nu trece. Și aici atât de tare să bate în ochi momentul ăsta, că de-am pune în gardă, băi, voi ce faceți? Doar asta nu-i vocea voastră. Astea sunt instituții ale statului. Știți ce se va întâmpla? Nici în procuratură, nici în instanțele de judecat nu o să mai rămână specialiști.